Asta e unul și adevărat frumos că e trupa. Nu, vezi că-ți place. Terminați că spireați piști. A, de capul meu. Rani, la tine! Ridică-l, gata! Haide! Hai, trece! Te brațe! Hai, mergine la peste! Hai, băi! De ce care lucram umbrele la mine, că vă punem și umbrele? Hai, mergine la peste, lasă! Hai, mamă, să împinge! E tras, s-a tras! Dar de, cu vostă bine să momitează ăsta. Am o momitată, acum așteaptă să trage. Ce frumos! Nu mai pot să râd, mă! Zic-mă, Dori, nu mai... Ia, mă, că mi-ai zis! Iisus! Moise, ce să fac? Hai să pun mâna pe tine! Eu nu pot să vin că mă scup! Vezi că... Vezi că vine la... Vezi? Vezi că mă calcă, mă! Scoate! Scoate! Scoate!